Pe 23 iulie vei simți o eliberare pe care ai așteptat-o de 3 săptămâni. Vocea ta, gândurile tale, felul în care te exprimi, toate au fost puțin încețoșate de la finalul lui iunie, exact în zona care te reprezintă cel mai mult, tu însuți. Acum lucrurile încep să se limpezească, dar înainte de asta va trebui să treci printr-o perioadă de verificare a imaginii tale publice, a felului în care ești văzut de lume. Rămâi până la capăt pentru că luna asta îți arată exact ce se limpezește. Luna aceasta se va construi în contextul a 3 momente esențiale pentru rac. Primul vine pe 23 iulie, când o perioadă de 3 săptămâni în care te-ai simțit puțin neclar în privința propriei identități se va încheia. Conversațiile despre cine ești și ce vrei, amânate sau confuze, vor începe în sfârșit să primească răspuns. Al doilea moment vine pe 26 iulie, când imaginea ta publică și modul în care ești perceput profesional vor intra într-un proces de verificare. Nu este o pedeapsă, ci este o cerere de autenticitate. Tot ce ai construit din reputație reală va rezista. Ce a fost doar imagine se va clătina. În același timp, direcția ta de creștere se va muta treptat dinspre nevoia de securitate financiară personală spre ceva mai profund. Poate fi vorba despre o legătură reală, o transformare emoțională autentică cu cineva apropiat. Iar luna se va încheia pe 29 iulie cu o lună plină intensă, exact în zona intimității și a transformării. Genul de zi care aduce o revelație emoțională profundă, poate legată de o relație apropiată sau de resurse pe care le împarți cu altcineva. Luna aceasta te va învăța să separi cine ești cu adevărat de imaginea pe care lumea o vede și să te lași atras spre legături mai profunde, nu doar mai sigure. Discutăm acum despre elementul perioadei. Racul este semn de apă, cardinal, guvernat de lună. Firea lui caută siguranța emoțională și protecție. Luna aceasta îi va cere să iasă puțin din carapace și să accepte că vizibilitatea, deși incomodă, nu este un pericol. Fazele lunii în această perioadă sunt următoarele. Luna nouă. Avem luna nouă în rac din 14 iulie, chiar în semnul tău, care va activa o intenție personală puternică legată de cine vrei să devii în perioada următoare. Apoi pe 21 iulie avem primul pătrar în balanță care va aduce primul test real al echilibrului dintre casă și lumea exterioară. Iar pe 29 iulie va fi lună plină în Vărsător și va aduce culminația acestei luni într-o zonă legată de intimitate și transformare profundă. Concluzia lunară este că racul are un drum de la protecție la autenticitate. Și fiecare fază lunară activează o altă zonă. Deci este o lună de recalibrare pe mai multe planuri deodată. Din punct de vedere numerologic vom analiza 3 momente cheie ale perioadei. Începem cu prima zi a datei de referință, 15 iulie 2026. Dacă adunăm cifrele din dată, avem 1 plus 5 plus 0 plus 7 plus 2 plus 0 plus 2 plus 6. Rezultă 23, care se reduce 2 plus 3, 5. Numărul 5 este cel al schimbării și al libertății de mișcare. Apoi analizăm cealaltă dată, 26 iulie, când Saturn devine retrograd, iar nodurile își schimbă semnele. Dacă adunăm 2 plus 6 plus 0 plus 7 plus 2 plus 0 plus 2 plus 6 rezultă 25, iar 25 se descompune în 2 plus 5, 7. Numărul 7 este cel al introspecției și al adevărului care nu se grăbește, foarte aproape de firea ta naturală.
Și ultima dată analizată, 29 iulie, ziua în care avem lună plină, 2 plus 9 plus 0 plus 7 plus 2 plus 0 plus 2 plus 6 rezultă 28. Iar 2 plus 8, 10. 1 plus 0, 1. Deci numărul 1 înseamnă început nou. Să vedem acum beneficiile generale. Racul va intra într-o perioadă de claritate personală după 3 săptămâni de confuzie legată de identitate și exprimare, așa cum spuneam și mai devreme. Ca oportunități, limpezirea din 23 iulie va deschide conversații importante amânate de prea mult timp. În carieră, imaginea ta publică va fi verificată începând cu data de 26 iulie, iar ce este autentic va rezista. Privind relațiile, luna plină din 29 iulie va aduce o revelație emoțională profundă, posibil legată de o legătură apropiată sau de resurse comune. Din punct de vedere al sănătății, emoțiile nespuse cer atenție. Corpul reține ce nu exprimă cuvântul. Pe parte financiară, luna cere prudență în privința resurselor comune sau a angajamentelor financiare cu altcineva. Ca atenționări, nu confunda protecția cu izolarea. Luna aceasta te invită să te arăți, nu să te ascunzi. Sfaturi practice pentru tine. După data de 23 iulie, poartă o conversație pe care ai tot amânat-o, iar în jurul datei de 26 iulie verifică dacă imaginea ta publică reflectă cine ești cu adevărat. La luna plină din 29 iulie, permiteți vulnerabilitatea într-o relație apropiată. Continuăm acum cu pietrele sau cristalele benefice pentru nativ pentru această perioadă. Piatra lunii este o piatră translucidă cu reflexii argintii, tradițional asociată cu luna, guvernatoarea racului. Această piatră susține intuiția, echilibrul emoțional și conexiunea cu ritmurile naturale ale propriilor sentimente. Un alt cristal benefic pentru nativ în această perioadă este calcitul albastru. Calcitul albastru este un cristal de un albastru blând, cunoscut pentru efectul calmant asupra emoțiilor intense. Dacă piatra lunii susține intuiția, calcitul albastru susține calmul necesar pentru a exprima ce simți fără să te copleșească. Plantele medicinale benefice în această perioadă. Prima plantă, mușețelul, este una dintre cele mai cunoscute plante pentru efectul ei calmant și pentru susținerea unui somn odihnitor. Într-o lună a limpezirii emoționale, mușețelul ajută la liniștirea sistemului nervos. Avem însă și câteva contraindicații. Evitați folosirea dacă știți că sunteți alergici la plantele din familia margaretelor. Cealaltă plantă, roinița, cunoscută și ca melisă, este recunoscută pentru efectul liniștitor asupra minții, cât și a emoțiilor. Se recomandă folosirea cu prudență la persoanele cu afecțiuni tiroidiene. Desigur, înainte de introducerea oricărei plante în rutina zilnică, se recomandă sfatul medicului sau al farmacistului, mai ales dacă există afecțiuni cunoscute sau tratamente în curs. Concluzia sau recomandarea finală, RAC. Luna aceasta nu-ți cere să te expui fără protecție, ci să lași lumea să te vadă așa cum ești cu adevărat. Limpezimea din 23 iulie și revelația din 29 iulie te vor conduce spre legături mai autentice. Vă reamintesc că acest mesaj reprezintă o perspectivă generală pentru zodia voastră. Nu toți cei născuți sub același semn trec prin aceleași experiențe. Dacă ceva din ce ați auzit nu se potrivește cu viața voastră în acest moment, este perfect normal, luați ce vă folosește.
Dacă vi s-a părut util, vă încurajez să apăsați like și să distribuiți mai departe, deoarece mesajul poate ajunge la cineva care are nevoie să-l audă. În încheiere vă sugerez să vă abonați la canal și să apăsați pe clopoțel pentru a fi la curent cu noile videoclipuri pentru zodia voastră, cât și cu celelalte mesaje specifice care urmează. Abonarea este gratuită. Atât am avut pentru voi, să vă fie cu folos. V-am pupat, până data viitoare!